Bună din nou! Salut! Suntem Cristina? Nu cred. Eu sunt Cristina. Și eu sunt Ramona. La mulți ani, Cristina! Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Mai îmbătrânesc o dată, mi urăsc aniversării. Deci, săptămâna asta avem filme frumoase și multe. Și multe rău, exact, parcă o să și obosim și noi și alții. Avem un baz frumos. Avem un baz, Doamne, ce-am plâns la trailer! Asta nu e o noutate, tu oricum mereu plângi La la nu, trailer, deci la trailerul ăsta am plâns cu lacrimi adevărate. Curgeau așa. Hai să Copacul cu povești. Îl avem pe domnul Logan. Nu-l avem pe domnul Logan. Trainspotting. Continuarea lui Trainspotting, a.k.a. T2. T2, da, că se pare că a aprobat James Cameron să-i folosească numele lui Terminator. Avem o animație cu un câine ce se vrea rocker. Trebuie să fie haios. Tibetan. Câinele tibetan. Da. Ce tare. Niciodată cum tibetanii au ajuns să-și dorească să fie rockeri. A căzut un radio din avion. Avem o comedie cu doi profesori care se provoacă la bătaie. În curtea școlii. Avem o comedie tipic americană. Fist fight. Fist fight între doi profesori care se provoacă la o bătaie în curtea școlii. Acum cât de complicat să fie. Pare complicat, căci profesorul provocat nu pare că a mai participat în viața lui la o bătaie. Sau o ceartă, sau o altercație de orice gen. Da, este un om așa cu minte și... Oricum ei nu fac așa o bătaie, hai că ne întâlnim noi după în parcare după ore. Se lasă cu spectacol, căci toți elevii află, fac pancarde, e pe Facebook, se fac tabere. Hashtag teacher fight. Who else knows about this? I don't need to be liked. I need to educate. Eu dacă i-ar fi să așa, eu țin cu Ăsta mic și plăpând. Nu, eu țin cu Ice Cube? Da. De ce? Cineva trebuie să ține și cu negri. Toată școala ține cu negru. Nu, știi ce mi se pare mie frumos? Frumos, așa că poate nu, adică sper, poate n-ajung să se bată, poate se bat în cuvinte. Ba da, ajung să se bată. Un pumn acolo. Păi un pumn, săracul, că ălaltul nu duce mai mult. A, poate de-aia se termină repede. 911, what's your emergency? There's a crazy guy at my high school. He's trying to beat me up. If you have a problem with a bully, I need you to speak to a teacher. I am a teacher. Ce mai avem? Mai Rock Dog. Rock Dog, da. Rock Dog cu mastiful tibetan care își dorește să fie star rock. I was so sure this was the band. Hey, you're gonna find one. It doesn't just happen overnight, you know. Mr. Scattergood said to never stop, and nothing will ever make me... Doamne, dacă ți-ar vedea cineva ochișorii tăi... Mie mi se pare genial, el arată atât de frumos în film și pare așa că își urmează visul și cum are el chitara aia jerpelită așa. So any advice for up-and-coming musicians? Play your guts out and never stop, even when your dad says stop. Da, mă, adevărul că eu cred că e important ca toată lumea să cânte la chitară. Oh, you gotta find the fire inside. Find that passion. Come on in. Don't step on the welcome mat and don't touch the door. It's electrified. Ciampa, ciumpa, cim-cium, așa. Și dintr-o dată am trecut pe alte limbi. Champion și da? Mă scuze. Nu vă înțeleg, îmi pare rău. Și avem copacul cu povești. Care este așa frumos și are o poveste frumoasă. Are o poveste foarte tristă. Da, dar e frumoasă. Este frumoasă, dar ți-am spus că am plâns la trailer. But you have to be brave. Do you understand? What shall I destroy next? Break the windows! Break them yourself. It's okay that you're angry.
I'm angry too. And if you need to break things, by God, you break them. Este așa cu un băiețel care suferă. Care, după cum spun în trailer, este prea mic ca să mai fie un băiețel, dar prea mare ca să fie invers. Prea mare ca să fie un băiețel sau prea mic ca să fie un adult care își pierde mama. I wish I had 100 years. 100 years I could give to you. I'm afraid. Of course you are afraid, but you will make it through. Povestea e scrisă după o carte. Chemarea copacului e cartea, chiar am căutat. În limba română, da, Chemarea copacului, A Monster Calls. Sunt puține filme pe care le aștept așa cumva cu sufletul, știi, să le fac, dar ăsta de-abia l-aștept. For this is why you called me. Come on. Ai văzut? După 20 de ani fac continuarea pentru Trainspotting. Hello, Mark. So what you been up to for 20 years? Da, am auzit și că Cameron a fost de acord să-i zică T2. Mie mi-a plăcut sincer să-l cheme porno. Dar oricum, ci că nu este continuarea, nu merg pe povestea din porno. Au un scenariu din carte? Se pare că Ewan McGregor, în primul film, nu acum, acum s-a mai cumințit, a vrut să-și injecteze heroină ca să vadă cum e. M-am pudrat fals în toată viața. Eu deja simt că am făcut niște riduri în care intră pudra. You're an addict. So be addicted. Just be addicted to something else. Choose the ones you love. Choose your future. Choose life. Pare că cea mai murdară, jegoasă, scârboasă baie din Scoția apare în Trainspotting. Da. Iar personajul nostru principal, Mark Riton? Acolo? Are un trip din ăsta când se scufundă în baie, în WC-ul, în budă. Și pe urmă înnoată prin niște mări albastre, pline de răsărit, de lumină și soare. Da, este considerat cel mai bun film scoțian al tuturor timpurilor. Rusalka, piesa lui Dvorak, este una dintre cele mai cunoscute spectacole cehești. Este pusă în scenă la Metropolitan Opera pe 25 februarie. Începând cu 19:55, puteți să o vedeți și la Grand Cinema în Număr. Este povestea clasică a unei nimfe, a unei sirene, dacă vreți, pentru că oricum Ariel și Rusalka se aseamănă destul de mult. Ariel, mica sirenă. Ariel, mica sirenă, mulțumesc. Este povestea clasică în care o viețuitoare a apelor se îndrăgostește de un muritor. Ceea ce este frumos la Rusalka este că decorul este feeric. Da, decorul este foarte frumos, cu natură. Natura este abundentă. Asta a fost săptămâna aceasta, sper că nu v-am plictisit prea tare și că vă distrați totuși alături de noi. Vă așteptăm săptămâna viitoare cu filme noi, cu Logan, mult adoratul Logan, cu Balerina, cu Monster Truck și Ana Mon Amour. Nu uitați să dați subscribe, ca în fiecare săptămână. Vă invităm încă o dată să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Asta este, papa, ne revedem săptămâna viitoare. O să ne taie la montaj.